Bună ziua! Bine v-am regăsit. Aici se dorește a fi o boltă, tot așa, cu plante noi, din toamnă plantate, la fel protejate ca și în un video anterior. Am mai explicat cum le protejez pentru înghețul de mâine dimineață. Le-am făcut așa un sistem din 4 araci și o sticlă din plastic, un flacon. Am 6 viuțe și aici o să fie o mică boltă, dar este doar începutul. O să vă prezint bolta după ce va crește puțin via. O să mai fac alte videouri. Mulțumesc!